Cu voi ce, mă? Am zis că dacă cumva oprește coloana să zică și eu poezie. Nu oprește. Dacă oprește. Păi și altul mai clăpăuc n-ați găsit? Nepotul tău și primar. Știi că e nepotul meu. Ia uite. Vasiche, hai, fugă acasă imediat. Trimite pe sorta la mine. Vedeți că mâine avem o zi foarte grea. Hai! Vine tovarășul Biscan Jasper. Și stări de stan. Exact. Dar făcut. Ziceți. Niște oi, porumbei. Porumbei. Pentru domnul de la județ. Șoric și Cărnați. Porumbei de ăștia care zboară prin pomi avem. Tovarășul secretar general trebuie mai înălțat. Dar dacă l-am strangulat? Trebuie să-ți faci temele. Mi-am făcut. Mai fai o dată! Să iasă bine vizile de lucru de mâine. Da? E închisă, ce facem? Hai repede cu pila și sara! Hai, pionieri! Hai, hai! Hai, hai sus cu voi! Mă apucat prin ideologie acum! Izania, mă, telefon! Opriți-o, tătima! Am și o idee. Zi de noți. Dați niște că rezolvăm! Ce-ar fi să-l împuști?